Cuvântul lui Dumnezeu este propovăduit cu ajutorul sistemelor de sonorizare. N-ar fi o problemă dacă la unele biserici nu s-ar auzi slujba ca un concert pe stadion. Vocea preotului nu răsună doar în curtea lăcașului de cult, cât s-o audă și oamenii care nu încap înăuntru. Se aude în întreg cartierul, strebate chiar și geamurile termopan. Unii locatari sunt supărați. Duminică dimineață ar vrea să se odihnească. Este chemarea pe care bucureștenii o aud duminică de duminică. Cu voie sau fără voie, rugăciunile, cântecele bisericești, chiar și mesajele preoților, mai mult sau mai puțin legate de slujbă, pătrund în casele lor. Cât de idiot aș fi eu, am niște idei în cap, nu te doare mintea, știi? Să ne întoarcem la ale noastre, e mai bine. Doamne, miluiește! În timp ce unii stau liniștiți chiar și la zeci de metri distanță de biserică și ascultă slujba, alții sunt de-a dreptul deranjați de sistemele de sonorizare folosite la volum maxim. Mă întreba cum e duminica dimineața, când la ora 7 începe și îți urlă și să vaită aici, tai ca părintele. Geamurile închise, vară, iarnă. Deci, cu cine poți să te cerți? Duminică dimineața e groaznic, când la 7 dimineața îmi vrei tu să dormi mai mult. În unele cartiere bucureștenii nici nu trebuie să meargă la slujba de duminică în biserică. E nevoie doar să deschide geamul. Vrem, nu vrem, trebuie să o ascultăm, asta e. Când s-a făcut biserica, am dat semnătură, așa că... Păi și ați dat semnătură și pentru boxe? Nu, pentru boxe nu, pentru biserică am dat semnătura. Pentru boxe n-am știut că să va ajunge cu boxele și să fie așa tare. Nemulțumirea unora, bucuria altora. Nu deranjează, bisericuța este micuță și sunt necesare. Și să primim și partea drăguță a lucrurilor. Cu ocazia asta am avut și ei un pic, se mai conectează la... Permite și celor care nu intră în biserică să audă slujba. Sistemele de sonorizare au fost montate pentru ca și cei care nu mai au loc în biserică sau care au probleme de sănătate să poată participa la slujbă chiar și de la distanță. Însă unii preoți le folosesc la volum maxim și teoretic ar trebui amendați cu 200 până la 1000 de lei.